Bine v-am găsit! Vă invit să urmăriți prezentarea tasaturii de gaming Logitech Orion G610, care are un design destinat performanței, folosește switch-uri mecanice și au o durată de viață mult mai mare decât în cazul unei tastaturi obișnuite. Sunt percepute mult mai bine la atingere și au o rată de răspuns mult mai bună. Aceste switch-uri sunt evaluate la peste 50 de milioane de apăsări și vin împreună cu precizie de acționare exactă pentru o experiență de joc cât mai fidelă. Se numesc switch-uri Cherry MX. Tastatura Logitech Orion G610 poate fi ajustată la 0, 4 sau 8 grade în funcție de dorința fiecărui gamer în parte, într-un mod foarte simplu. Iată. Pentru o experiență de gaming cât mai plăcută, avem de a face cu o tastatură care are comenzi media. Acestea pot fi folosite pentru a reda sau întrerupe clipurile video și muzica instant, fără a fi nevoie să ieși din joc. Această tastă poate ajusta volumul sau schimba melodiile cu o simplă atingere. Ce mi s-a părut foarte interesant a fost faptul că poți să alegi care taste să fie iluminate. Este o aplicație numită Logitech Gaming Software. Cu ajutorul acesteia poți să personalizezi iluminarea tastelor folosind LED-uri albe. Cu ajutorul acestei aplicații puteți sincroniza tiparele de lumină și cu alte device-uri Logitech din seria G. Tastatura poate fi cumpărată cu prețuri de 799 de lei. Are un raport calitate-preț corect în raport cu ceea ce oferă. Aștept părerile voastre despre tastatura Logitech Orion G610 și vă invit să recomandați și alte gadgeturi de la Logitech pentru teste.